să vă explic puțin despre acest keyboard. E și puțin mai greu acum. Are cu vreun kilogram mai mult, cred. Atâtea baterii în el. Aceste slidere se pot programa. Orice comandă MIDI puteți să puneți aici. Eu, de exemplu, mi-am asignat așa: reverb, chorus, monopoly, portamento, nivelul de portamento, cutoff, rezonanță și încă ceva, nu mai știu ce am pus aici. Iar pe paduri aici se pot seta inclusiv să schimb tonurile. Eu, de exemplu, o să-mi pun așa: acordeon casotto, general, fluier, fleita, clarinet, saxofon, vioară și panică, dacă vrei să setezi aici. Comanda panică este în caz că ai pierdut legătura cu receiver-ul și a rămas o notă cuplată. Imediat ai apăsat aici și se anulează. Aceeași funcție de panică o am și pe modul adăugată de mine, dar deocamdată nu a fost nevoie, dar s-ar putea să fie nevoie în final. El are pe claviatură și aftertouch, am uitat să vă zic. Deci e o claviatură super tare. Așa, aici am volum general. Vedeți, el și indică când învârți direct. Așa, aici au octave sus și jos. Și aici splint. Dacă vrei să împărțești, să ai două tonuri pe el, nu cred că e cazul. Ce nu are keyboard-ul ăsta pe el? Nu are transpozer. Dar se pot face programări aici, pe program. De exemplu, eu o să fac pe 10, o să fie transpozerul 00. Și dacă vreau plus 1, îi dau 11. Vreau plus 2, îi dau 12. Vreau plus 3, 13. Cred că cu 3 minus plus e suficient. Și invers, dacă vreau, de exemplu, vreau minus 1, o să fie 9, minus 2 o să fie 8 și minus 3 o să fie 7. Și am rezolvat problema asta cu transpozerul. Dar el se poate transpune și din modul, adică dacă ești aproape de modul, întinzi mâna și ai schimbat direct din modul. Deci ăsta o să fie keyboard-ul meu, special pentru modulul PSRA 5000 care l-am făcut, eu l-am confecționat. L-am rezolvat și pe ăsta ca să fie așa în toți parametrii, cum vreau eu, cum îmi doream eu. Nu să stau să cumpăr baterii și să mă țină 2-3 ore bateriile, eu știu, sau cât ori ține, nu știu. E acumulator pe litiu-ion. Aveți grijă dacă faceți așa ceva să folosiți baterii litiu-ion fer-fosfat. Nu recomand să folosiți baterii litiu-polimer. Cele cu litiu-polimer sunt foarte instabile și inflamabile. Deși keyboard-ul nu consumă atât de mult curent, nu are o sarcină așa mare. Deci nu solicită acumulatorii în așa hal încât să se încingă. Ele iau foc pe la trotinete, pe la mașini, pe la motorete electrice, scutere, etc. Unde sunt supra-solicitate îndelung. Chiar am văzut un tip cu o motocicletă în asta electrică care i-a dat maximul pe autostradă, nu știu cât, vreo 300 de km la oră și după un sfert de oră a ars toată motocicleta integral. N-a putut să o mai stingă. Deci toată chestia e bateriile să aibă BMS instalat, bine calibrat, pentru ăsta care l-am montat, o suportă până la 10 amperi. Adică a suporta încă o celulă în paralel. Deci aș putea să-l fac de 8 amperi și de 16 pe 6 volți. Dar deja e suficient. 8 amperi pe 6 volți, vă dați seama, ăsta nu că o să țină 2 nunți. Mă aștept să țină vreo minim 3 nunți, poate chiar 4 nunți o încărcare. Așa mă aștept să țină, pentru că el, keyboard-ul, nu consumă foarte mult curent. Toate LED-urile care le vedeți pe el și sistemul wireless sunt ultima tehnologie și sunt calculate să consume foarte puțin. De asta eu mă aștept să aibă o autonomie foarte mare. Și acum să trecem la cheltuieli.
Cât credeți că m-a costat keyboard-ul ăsta? Păi m-a costat 220 de euro, adică 1100 de lei, la care am făcut eu niște investiții, de exemplu, cu baterii, cu tot așa, consumabile, fără manoperă. Manopera n-are preț aici, am muncit foarte mult la el, dar cred că am mai băgat în el așa vreo 100 bateriile cu BMS-ul, cu așa, vreo 300 de lei am mai băgat în el. Iar manopera, nu știu cât face manopera asta, am muncit cam o zi la el. Cam o zi întreagă am muncit la el și i-am micșorat și pasul, dar asta i-am făcut în altă zi, pentru că nu aveam toate componentele, teoretic vreo 2 zile am muncit. Voi reveni și cu alte filmulețe interesante. Nu uitați să vă abonați și să dați un like dacă v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, puteți să lăsați un coment, nu mă supăr. Vă salut cu respect, Doamne ajută!